România, anul Domnului 2069, 15 decembrie. Am trimis destule mesaje înapoi în timp despre viitor, acum voi vorbi despre trecut. Mai precis, despre starea acestui canal. M-am uitat pe istoric și în 2024 nu știa aproape nimeni de el. Nu s-a schimbat nimic nici după 48 de ani. Mi-a mai atras atenția o altă statistică la fel de tristă din aceeași perioadă. Marea foamete de la finele anului 2024, când peste 90% dintre românieni au petrecut Crăciunul fără porc pe masă. Vă invit deci să facem prima încercare de a schimba viitorul, alterând trecutul, cum altfel decât cu o mită. Dacă ajung la 500 de subscriberi până de Crăciun 2024, voi dona echivalentul în lei a 10 kg de spată de porc cuiva din comentarii. Tot ce trebuie să faci ca să te înscrii este să lași un comentariu care să conțină cuvântul porc. Nu are rost să lași mai mult de un comentariu. Câștigătorul va fi ales la întâmplare dintr-o listă de utilizatori fără dubluri. Simt că împreună putem schimba viitorul. Cel puțin viitorul meu.